Salutare! În vlogul de azi o să testez pizza lui Dorian. Ce-i drept, mi-a luat ceva să o găsesc, semn că lumea chiar consumă. Am zis să încerc varianta Hammania, așa că hai să o preparăm. Pizza a costat aproape 20 de lei, 19,79 mai exact. În primul rând vreau să-l felicit pe Dorian pentru marketing, cutia arată într-un mare fel, nota 10 cu felicitări pentru asta. După cum vedeți și voi, pizza este foarte bogată, are cam multe ciuperci, după gustul meu. Haideți să vedem și ce alte ingrediente mai conține. Deci are așa, ciuperci prăjite, brânză Edam, mozzarella, șuncă atât prăjită cât și fiartă, ceapă, usturoi, cică. Nu știu ce caută usturoiul într-o pizza, dar sper să fie bună. O să respect indicațiile de pe cutie cu privire la preparare, astfel încât gustul să fie la potențialul maxim. În primul rând am preîncălzit cuptorul, dat pe 225 de grade, după care am pus pizza direct pe grilaj și am așteptat în jur de 13-15 minute să se coacă. Pizza este gata, să vedem acum și ce gust are, pentru că arată super bine. Din punct de vedere al aspectului, i-aș da nota 9, chiar arată foarte bine, să vedem și gustul. Sincer, sunt puțin dezamăgită, este comestibilă și cam atât. I-aș da nota 7 cu indulgență. Am văzut vloggeri care lăudau pizza asta de parcă ar fi cel mai bun lucru de pe pământ. Eu nu sunt ipocrit, am mâncat pizza congelată mult mai bună. Am depunctat faptul că are multe ciuperci, iar sosul de roșii strică toată combinația, la fel și usturoiul. Din punctul meu de vedere nu are ce căuta într-o pizza, adică până la urmă este pizza sau shawarma cu de toate. Blatul este pufos, aerat, fix ce trebuie. Dar ingredientele nu se completează, nu știu, ceva nu e ok în toată ecuația asta. Deci, în concluzie, vă spun sincer, eu nu o să mai cumpăr Hammania, chiar dacă este ieftină, mai bine cumpăr ceva mai scump și gustos. Cam asta este review-ul, sunt puțin dezamăgită, marketing de nota 10+, iar produsul merită maxim nota 7. Poate varianta cu pepperoni este mai bună. Ce spuneți, să-i acord o șansă? Scrieți în comentarii dacă v-ar interesa și partea a doua. Mulțumesc că ați rămas până la final și nu uitați să dați like și subscribe. Bye!